Erioar la modul frate sunt tari, dar nu se poate, sunt vulgari, se dau și mari. Sau 2000 de jointuri la 20 de băieți care să vă rupă cap și mai vedeți ce scrie. Stil mafiot, la fel ca 98. Fetele se freacă pe hip-hop în club. E 2002, e aproape la fel. Se procedează la fel, dar la un alt nivel. Un fel de Tony Montana în România. Fac tot posibilul să evit pușcăria. Ca Leonardo Roftei, sunt campion mondial. Mă aflu în treabă fără adversar. Privește bine pe lângă tine, că ai putea să nu înțelegi ceva. Ai grijă ce faci, cu cine te bagi, și vezi cum poți să fii peste toți. Cine e cu noi strigă, cine e cu noi strigă, cine e cu noi strigă, cine e cu mafia strigă. An după an, cu bani pe primul plan, reprezint băieții care au dolarul în buzunar. Fac istorie, în plină glorie, pun pe foaie operațiunea Casa. Cu Uzi și tata e fără ei. Nu știu cum aș fi trăit, fără bani, fără microfon, fără B.U.G. Aș fi fost ca Dracula fără sânge, ca maestru lăcătuș fără minge. Sunt același pe care ție-ți place să-l urăști, născut și crescut pe străzile din București. Băieți cu două fețe care vor să te învețe mai mult cum să le dai decât să iei atenție. Teoria conspirației funcționează. Am băieți peste băieții la care apelează. A venit și poliția cu muniția. Nimeni nu o să poată să oprească mafia. Privește bine pe lângă tine, că ai putea să nu înțelegi ceva. Ai grijă ce faci, cu cine te bagi, și vezi cum poți să fii peste toți. Cine e cu noi strigă, cine e cu noi strigă, cine e cu noi strigă, cine e cu mafia strigă. Nu există nicio limită la ce-aș putea să fac. Au trecut atâția ani, lecția o am mâncat și sunt câteva treburi ce s-au schimbat în cartier. Dar băieții sunt la fel, rechiniesc ca la apel. Tot după bani, după ce le trebuie. Câțiva dintre ei știu când să tragă linie, pentru că